Bine ați venit la un nou episod pe acest canal. Astăzi vom face acea fază cu ce trebuia să-ți dau în animation set-ul. Deci, da, haideți să începem. O să merg pe un server random. Ok? Haideți în asta. Nu știu, poate găsim oameni care nu știu, adică acum am văzut că cam toată lumea face și am să fac și eu, deci, da, hai să vedem. Hai să o întrebăm pe ea. Zicem, hei, revin când îmi răspunde, dacă îmi va răspunde. Da, se pare că ea nu ne răspunde. Haideți să mergem la o persoană de level mai mic, pentru că s-ar putea să nu știe de această fază. Hai să o întrebăm pe ea. Sau un add friend. Și zic, hei. Da, am făcut astăzi level 15. În fine, nu cred că contează. Ah, uite că ne-a răspuns. Îi spunem cum va. Tu ești... Da. De zice că deci ne-a mințit fata asta că ei trebuia să-i dau animal. Deci fata asta m-a mințit. Era o farsă. Ok, știa. Ai mințit. Ai mințit. O să-i zic bravo. Așa. Acum, hai de la altă fată. La fata asta, vedem ce level are. Ok, hai pe alt server. Aici am ajuns. Hai să întrebăm pe fata asta. Hate my life? Deci că o să întreb pe Hate my life, săraca. Cred că e în depresie. A părăsit-o iubitul. Săraca, mi-e așa milă de ea. Hate my life. De ce ți-ai urât viața? Sărăcuța. Certă-tu mama e. Hai să vedem. Hei. Și la sfârșit o să o întreb de ce își urăște viața. Sunt curioasă. Am niște semințe. Tu ești... Ai că întreb cu aripile. Fata care ea trebuie să îi dau acele aripi de înger, de demon. Hai să vedem dacă ne minte și ea. Sunt curioasă. Mamă și Dumnezeu. Ia să vedem. Dacă nu mă minte, ia să vedem. Nu știu. Nu știu.
Tu ești. Deci și am aminte. Săraca a dat și ea de o persoană care vrea să-i dea aripi și își urăște și viața, e în depresie. Săraca. Cine știe ce șobolan e. Sărăcuța. Era o farsă. Farsă. Ai mințit. Trebuia să-i spun. Ai mințit. Puncte, puncte, puncte. Oare ce va spune această fată în continuare? Să vedem. De ce îți urăști viața? Mamă, am și eu cu româna dacă e. Urăște. Aolo. Urăști. O română asta, vai. Păi, fată. Revin când îmi răspunde că nu se poate. Ia uite de ce își urăște viața. Dar dacă tu ești fata aia, să știi că din vina ta mi-am cheltuit toți ava, în loc să-mi iau anamă lui fratele meu. Parcă era fratele lui meu. Da, română asta. Nu știu nimic, nu mă pricep. Nu știu nimic. Nici român. Nici română nu prea știu. Hai. Îi spun pe... Nu-i spun nimic. Hai la alți oameni. Haideți să... mergem la... Mamă, filmez deja de aproape 10 minute. Hai să mergem la... De fapt... revin de pe alt server. Ok. Hai să mergem la... this. Bună. Să zic bună, că el e băiat săracul. Tu ești băiatul că... Am o română, vai de mine. Revin când îmi răspunde. Mi-a zis că e băiat. Mi-a zis că știu. Știu. Văd. Cred că nu prea știe să citească. I-am zis că tu ești băiatul. Băiatul. Nu fata. Română. Gramatica. Cititul. Bă, nu știu ce înseamnă Dix-ul ăsta. Că las. Mă duc la altcineva. Mă duc la Lămâița. Lămâița! Ce nume. Bună. Hai, că revin când răspunde, că băiatul ăla e... a răspuns. Așa. Tu ești fata căreia târbă să îi... Sâni, am scris, Doamne ferește, am scris sâni. Să îi dau acele aripi de dragon. Stai că dau și copii, ca să nu mai, știți, să nu mai scriu încă o dată copiere și acum mai trimit. Spun cine zice Lămâița. Revin când îmi răspunde că tastatura asta grea.
apreciez că nu am mințit. Vedeți un om care nu minte. Doamne, ce om bun. Nu ai mințit. Parcă așa se scrie? Da. Mințit. Mințit. Ești prima persoană care nu minte. Așa. Vai, familia Lămâiță, pe asta o cheamă Lămâița 1, 2, 3, 4, 5, 6, pe sorța o cheamă Lămâița 1, 2, 3, 4, 5. Toată lumea a zis că da, ea este acea persoană. Mai greu cu româna ce să fac. Mersi că ai răspuns. Ar să îi scriu miez, că mi-e poftă de semințe. Așa, miez. Revin. Da, se pare că filmez deja de 12 minute și doar o persoană a zis că nu e ea. Bine, familia Lămâiță, Lămâița 1, 2, 3, 4, 5, 6, Lămâița 1, 2, 3, 4, 5, în fine. Aoleu, mi-a dat ăla cu... Aoleu, maică. În fine. Da, dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și un subscribe normal. Toată lumea o să te parcă. Da. Sunt foarte chic și la modă. Da, în fine. Hai, pa, pa!